Teatrul Alexandru Davila organizează spectacolul Medalion Nu m-am gândit la despărțire, premiera fiind în cinstea solistului Constantin Nica. O să vedem un spectacol pe care îl dedicăm, vineri seara și duminică seara, un spectacol care sper ca de data aceasta să țină cât mai mult. El va prezenta un potpuriu de piese în stilul lui caracteristic, pentru că aș vrea să spun, Costel Nica a cântat și cântă toate genurile muzicii. Sărbătoritul cu ghiocei la Tâmple va oferi un buchet de cântece publicului piteștean, avându-i ca invitați pe Iulia Pupezescu, Marius Bălan, Cristina Neacșu, Iulian Selea și Johnny Bădulescu. Muzica va fi împletită cu dansul, momentele coreografice fiind susținute de baletul teatrului. Seara de divertisment va fi completată de scenete umoristice. Cariera muzicală a lui Constantin Nica a fost pusă pe portativul estradei teatrului din Pitești. Pământul ăsta piteștean, râmul ăsta m-a atras iar aici la Pitești și am rămas, fiind prieten cu Dorin, cu Dobrin, cu Nicolae Dobrin, așa cum nici el n-a plecat dincolo și avea posibilitatea să meargă, nici eu nu am mers. Am rămas piteștean, piteștean cu piteștenii mei și mă bucur pentru asta. Artistul are în palmares peste 500 de cântece din repertoriul național și internațional, printre ele numărându-se și melodiile regretatului cântăreț Dan Spătaru, cu care a fost prieten la cataramă. Cu vocea sa inconfundabilă, Constantin Nica a câștigat în 1974 trofeul Crizantema de Aur.